Una din temele mele preferate. Și ale mele la fel. E și relaxantă, e și foarte plăcută. Da, răsfățul. Exact. Răsfățul cu Vivasan, răsfățul la Vivasan cu uleiurile esențiale. Contează extrem de mult să reușim să ne răsfățăm. Fiindcă atunci când ne răsfățăm cu uleiuri esențiale, facem tot ce ține și de tratamente pentru pielea noastră, de menținerea sănătății, dar și mult pe anti-age. Bună ziua, Mariana! Bună ziua! Bine v-am regăsit! Da, și eu mă bucur că ai venit și uite, astăzi avem una din temele mele preferate. Și ale mele la fel. E și relaxantă, e și foarte plăcută. Da, răsfățul. Exact. Răsfățul cu Vivasan, răsfățul la Vivasan cu uleiurile esențiale. Contează extrem de mult să reușim să ne răsfățăm. Fiindcă atunci când ne răsfățăm cu uleiuri esențiale, facem tot ce ține și de tratamente pentru pielea noastră, de menținerea sănătății, dar și mult pe anti-age. Nu-i așa? Da, pentru că are într-adevăr și efect anti-age, dar și este și un instrument foarte aromaterapie, foarte plăcut, pentru că ne destresează, ne relaxează și în același timp are și efecte de întinerire, să zic așa. Păi știi, se spune că Cleopatra folosea foarte mult ulei esențial de iasomie, de trandafir, așa se spune, nu știu ce folosea ea, dar făcea băi cu aceste plante sau cu aceste uleiuri, cu lapte de măgăriță și ea nu era foarte frumoasă. Dar, de ce s-a menținut mult timp? Dar a putut să se ducă tânără și seducătoare. Da, și a putut să seducă mulți bărbați, anume știind și combinând corect anumite plante, anumite extracte, uleiuri esențiale, ca să fie seducătoare. Deci noi cu ajutorul uleiurilor esențiale ne putem face și noi poțiunile noastre magice. Exact. Ca să fim mai tinere, mai frumoase și mai seducătoare. Ok. Vivasanul are 24-25 deja de uleiuri esențiale. Le folosim oare toate pentru față? Cum e? Eu sunt de principiu că e bine să folosești uleiul care îți place foarte mult. Însă, bineînțeles, nu poți să folosești orice ulei pe față. De exemplu, nu o să aplici în crema de față uleiul de cimbru, da. Sau uleiul de cuișoare. Da, exact. Chiar dacă îți place foarte mult. Însă sunt uleiuri mult mai plăcute și chiar indicate, pe care le poți folosi în crema de față, în crema de corp. Cred că o să vorbesc un pic de metodele de aplicare și de folosirea uleiurilor în general și cum le folosim. Cum am zis, le putem folosi în crema de zi, da, sau de seară. Cum se folosește? Într-o cantitate mică de cremă pe care o aplicăm pe față, se picură o picătură de ulei. Amestecă bine și aplicăm crema pe față. Poate fi folosită și în zona ochilor, chiar este indicat. Ochi, gât, decolteu. La fel, pentru crema de corp se mărește un pic cantitatea, doza. Putem să folosim o picătură, 2-3 în funcție de suprafață. Exact. O altă metodă de aplicare este în masaj, în ulei de masaj. De exemplu, se fac cantități mai mari, în 30-50 de mililitri, se face o combinație de uleiuri, poate fi în proporție 10 picături, 20 de picături la 50-100 de mililitri. De asemenea, putem să folosim în cadă. În primul rând ne relaxăm, dar are și un efect asupra pielii.
Apa trebuie să fie călduță, 36, maxim 37 de grade. Se folosesc între 3, 5, 7 picături de ulei eteric, pentru că este important să știm, cantitățile mici de ulei stimulează. Dacă vrem un efect de stimulare sau tonifiere, folosim o cantitate mai mică, și dacă vrem relaxare, o cantitate... Am fost greșit, nu? Ok, hai să de la început. Stimulează e vorba de... era altceva. Nu, mă gândeam la celălalt ulei. Da. Atunci o să zic doar... Deci punem maxim 10 picături punem între cadă. 3 și 10 într-o da. cadă. Folosim între 3 și maxim 10 picături de ulei. La fel, putem să le combinăm, să le amestecăm, să fie mai multe uleiuri. Da, dar nu mai mult de 3. Dar nu mai mult de 3. Și important este să folosim un emulgator. De exemplu, sarea de baie sau miere sau lapte, dacă vrem să facem, ca și Cleopatra. cum făcea Cleopatra. Și bicarbonatul exact, și bicarbonatul de sodiu. În principiu putem să stăm în cadă cât simțim nevoia, sau dacă vrem să facem cure de tratament, se stă între 10, 15, 20 de minute. Zilnic sau peste o zi, 10 ședințe. Doar cred că e foarte important când alegem să facem o baie, seara, dacă vrem relaxare, să ne alegem un ulei relaxant, ca să nu ne punem un ulei care ne trezește. Da, așa este. E bine să știm și efectul uleiurilor care ne trezește, ne tonifică sau, în principiu, cele roz, hormonalele, putem folosi pentru că... Și dimineața și seara. Și dimineața și seara. Ele sunt echilibrante, să zic. Așa. Ne echilibrează. Da, oricum nu ne vor trezi. Nu ne vor trezi. Cele portocalii sunt uleiurile tonifiante, care vrem dimineața să fim un pic mai tonici și așa folosim. Dar putem să creăm și amestecuri. Putem crea și nu doar, chiar dacă citronela face parte din gama uleiurilor galbene și e un foarte bun tonic, baia cu citronela, dacă este mai scurtă de 10 minute, ea ne relaxează și dacă e mai scurtă de 10 minute, ea este tonică și ne trezește. Dacă depășește 10 minute, ne relaxează și dormim foarte bine. Deci aici e bine să știm aceste lucruri, dar e o chestie interesantă că nu e neapărat să știm atât de multă teorie în privința aceasta. Noi, seara, când suntem obosiți, vom alege conform simțului. Uleiul pe care... Așa se întâmplă. Întotdeauna organismul își alege uleiul de care are nevoie. Exact. E ok. Deci știm metodele de folosire a uleiurilor esențiale. Ce folosim pentru față sau anume pentru față? Pentru corp, da, poți să folosești și cimbru și puișoare și chimen, chiar pe alea pe față chiar nu merg. Noi aici le-am expus mai mult cele care sunt de față, mai mult totuși. De față, da. Păi, de exemplu, mie îmi place foarte mult ylang-ul. Da, și Iasomia, și chiar le folosesc și acum, le-am folosit, le mai alternez. Da? Da, și asta era o întrebare. Cât de des le folosim? Sau cât de mult timp? În principiu e bine să le folosim cum simțim sau putem să le alternăm. Dar cum e principiul, să zic, în aromaterapie, se folosesc 21 de zile cu 7 zile pauze, dacă vrem să folosim același ulei. Însă când le alternăm, putem să folosim uleiuri diferite o perioadă mult mai îndelungată. De exemplu, să vorbim despre tenul gras, ce am alege pentru tenul gras, nu lămâia. Da, este indicată lămâia, pentru că mai micșorează secreția de sebum. Da, și ylang-ul ar fi potrivit. Da, și ylang-ul merge și pentru ten mix și gras. Geranium, la fel, poate, dar geranium poate fi folosit și pentru tenul matur, oferit. Practic,
uleiurile pot fi folosite în toate tipurile de păr, Exact. doar că e un specific. Anumite uleiuri sunt mai indicate, de exemplu, pentru anumite de ten, dar ele pot fi folosite în toate tipurile de... Oricum, ele nu au doar un efect, ele sunt polifuncționale, lucrează pe diferite planuri, ca și la paciule. Deci paciule e și pentru tenul gras, da, dar tot el este un foarte bun remediu pentru lifting, indiferent unde îl pui, că îl pui tu pe corp, că îl pui tu pe față. Tot el este anticandida, tot el drenează limfatic. Adică, din toate aceste multitudini de efecte pe care le are, oricum corpul își va alege exact acel efect de care are el nevoie acum. Mâine poate va fi altceva. Exact. Da. Um, Am înțeles cât de mult punem, am înțeles perioadele pe care le folosim. Au vreo contraindicație careva uleiurile, chiar astea pe care le avem noi aici, sau poate să le folosească oricine și în orice perioadă? Dacă să luăm o femeie în perioada de sarcină, să știi că aproape toate, da. În principiu, toate uleiurile se folosesc toate uleiurile, da? Indiferent de perioadă și zi, mai puțin uleiul de lămâie și de portocali, care sunt fotosensibile și e bine să nu ne expunem la soare. Însă restul uleiurilor le folosim în orice perioadă și la fel, cele pe care le avem expuse pot fi folosite și dimineața și seara. Așa e. Chiar ai spune că uleiul de portocală e un stimulator, dar el ne creează o stare de bine și chiar este indicat să-l folosim seara înainte de somn. Eu de multe ori le aplic în crema de față seara, pentru că îți conferă și un somn liniștit și frumos. La fel și nerole. Da, nerole pentru că are efect de relaxare și calmare. Da. Acum, în ultima perioadă, foarte multe persoane pasionate de a face creme de față, în casă, folosesc tot mai multe uleiuri esențiale și clar că uleiurile esențiale adăugate în cremele care le fac ele în casă le dau un farmec și efecte mult mai multe. Totodată sunt și pe post de conservant, pentru că uleiurile esențiale de felul lor sunt conservanți foarte buni și datorită acestui fapt, efectele cremelor sunt mult mai bune. Putem noi oare să folosim doar, sau care ar fi, că am pus și niște uleiuri vegetale aici pe vitrina aceasta noastră, avem jojoba și avocado. Mai avem careva uleiuri vegetale pe care le-am putea folosi, că Vivasan le are doar pe astea. Da, da, vorbim acum de uleiul de bază. Da, de bază. Dacă nu folosim o cremă, putem să folosim și un ulei de bază pe care să-l aplicăm pe față. Da, mai este uleiul de struguri, care este foarte, foarte bun, pentru că este un antioxidant foarte puternic și chiar este indicat în toate timpurile de piele și chiar poate fi folosit în toate tipurile de piele, poate mai mult pentru cel matur, deși oricine poate să-l folosească. Putem să facem noi măști, cumva, chestii care le putem în casă. Deci sunt persoane care fac creme, dar eu care nu fac cremă, pot eu ceva să inventez acasă și să fac pe pielea Eu, de mea? exemplu, am notat aici câteva rețete și o să vă spun câteva exemple pentru fiecare tip de piele. De exemplu, pentru tenul gras am o rețetă de mască pe care poate fi făcută acasă. Se iau în două linguri de argilă, se amestecă cu o lingură de apă cu miere, o lingură de suc de lămâie, la care se adaugă o picătură de ienupăr și o picătură de brad. Se amestecă această compoziție și se aplică pe față. Se lasă
un sfert de oră, 20 de minute, după care se spală cu apă călduță. Dacă cine vrea să o testeze și să o încerce acasă, e foarte bine. Pentru, de exemplu, pentru tenul uscat, în 20 de mililitri putem să folosim și uleiul de jojoba, uleiul de avocado sau orice alt ulei de bază care se aplică pe față. În 20 de mililitri se adaugă 3 picături de fenicul, 2 picături de ilang, 4 picături de mușcată. Și folosim o cantitate necesară în fiecare seară până se termină această compoziție. Da, e minunat. Da. La fel putem să ne creăm diverse compoziții cu uleiurile care păi asta, ne că plac. noi putem să folosim un ulei de bază, dar să facem un amestec din mai multe uleiuri esențiale. Exact. Eu aici am vrut să vă spun de câteva exemple. Ele pot fi pentru fiecare ten extrem de aparte. multe. Deci alegem oricum, nu doar un ulei esențial, putem crea mixuri, dar ai o posibilități nemăsurabile de a crea. Exact. Deci poți crea orice, important este oricum să-ți placă. Să-ți placă și, cum am mai menționat, să nu folosim anumite uleiuri cum ar care fi, nu se potrivesc. Da. Cimbru, mentă, cuișoare, E pe față, cam pe astea față, sunt. Nu știu dacă folosește cineva chimen pe față, dar după părerea mea el nu e varianta cea mai plăcută. Cele mai des folosite ar fi acestea. Da, și rozmarinul este... Și rozmarinul este folosit pentru față foarte mult, nu în cantități mari, dar se folosește. Ce facem cu corpul nostru? Că avem multă piele, avem multă piele și avem nevoie și pentru el și atât de uleiuri esențiale cât și de uleiuri vegetale. Avem soluție pentru corp de la Vivasan, ulei de argan, care poate fi folosit ca atare sau în care putem să adăugăm uleiuri esențiale. Hai să vorbim despre o problemă destul de frecvent întâlnită la femei, care este celulita. Un pic de ce apare sau ce îmi poți spune despre celulită și când ne putem noi sau cum putem noi cu ea eficient să lucrăm? Și ne dai poate și niște rețete. Da, rețete chiar mi-am notat pentru că, bine, celulita pot să zic că este important să avem un stil de viață. De fapt, ea nu putem să o vindecăm, să o tratăm dacă nu respectăm anumite reguli. Pentru că dacă, nu știu, ne abatem de la o careva regulă, atunci, din păcate, ea reapare. Foarte mult contează alimentația. Da, și asta vreau să spun, chiar nu contează dacă ești slabă sau... Exact, dacă nu e așa, vorbind de alimentație, nu vorbesc de cantități, vorbesc de calitate, de ce mâncăm. Da. Clar, zahărul și glutenul și grăsimile nesănătoase trebuie să le excluzi. Da? Hidratarea, mișcarea este foarte importantă. Acum pot fi într-adevăr și anumite la femei probleme de reglări hormonale. Dar dacă respecti, ai alimentație sănătoasă, faci mișcare, sport, te hidratezi bine, poți să menții pielea într-o stare foarte bună. Și dacă mai folosim uleiurile esențiale aplicate de exemplu, crema în uleiul de argan, pentru că este important să întreținem, să menținem pielea, atunci zic că putem să avem o piele foarte, foarte bună. Și dacă ar fi de rețete, ce ne propui? Da, vreau să zic câteva cuvinte pentru că putem să facem, ce ține de celulită, să facem băi. Să facem băi. De exemplu, ca tratament, da, poate fi cada baia, scrub, un masaj. De exemplu,
Dacă faci baie, 5-7 bucături de ulei de lămâie sau portocal, câte 15-20 de minute zilnic sau peste o zi 10 ședințe, zic așa. O altă rețetă, da, era bine să încep cu scrub-ul, pentru că este important să exfoliem. Da? Putem să facem baie, dar dacă exfoliem și după aceea să aplicăm crema de masaj. De exemplu, 2 picături de rozmarin, 2 picături de cimbru și 2 picături de paciule. Se adaugă în 0,5 sare de mare. Da. Și o lingură de ulei de măslină. Se amestecă foarte bine cu un pic de apă ca să fie o consistență relativ omogenă, așa, să o poți folosi, gestiona și se masează foarte bine zona afectată și clătim. După care venim cu uleiul și uleiurile esențiale. Da. Pot să vă zic 1-2 rețete. Te rog. În 10 ml de ulei de bază, la fel, jojoba, argan, chiar și în avocado și un ulei pe care îl avem de argan. Se adaugă 3 picături de ienupăr, 3 picături de fenicul și 3 picături de lămâie. Noi știm că ienupărul are efect de drenare, iar lămâia de detoxifiere și drenare și lipoliză, exact. Și lipoliză. O altă rețetă, putem să folosim 2 picături de rozmarin, 2 picături de portocal și 3 picături de ienupăr. Rozmarinul stimulează foarte bine circulația, de aceea este benefic. Și vă mai spun o rețetă: o picătură de mușcată, o picătură de rozmarin, o picătură de salvie și 3 picături de ienupăr. Deci oricum atunci când alegem hai să spunem, tratament anticelulitic sau niște remedii care vor face prevenție anticelulitică, din rețetele pe care le-ai spus, se vede pentru mine clar că avem câteva direcții. Exact, adică drenare, microstimularea circulației. Apropo de paciule, putem să folosim și paciule pentru că are efect de lifting. Da, e unul dintre cele mai bune remedii de lifting și pentru față și pentru corp. Și portocalul. Și portocalul la fel și le putem și combina între ele și atunci chiar ne ies. Și încă un lucru care îl face nu doar paciule, vergeturile. Uite, acum vorbind cu tine, știi, mi-am amintit și de vergeturi. Și paciulii, și portocalul, și lemnul de trandafir, și nerolii sunt remedii excepționale pentru vergeturi. Și femeile... Putem sau să le alternăm sau să facem un mix din aceste uleiuri. Atunci, oricum, când facem mixurile, ținem cont că la 10 ml de ulei vegetal vom pune maxim 10 picături de ulei esențial, dar ne oprim la 8 de regulă, per total să fie. Și cu insistență, dacă folosim cu insistență, chiar trec și eu vreau să spun că am văzut rezultate miraculoase într-un fel, fiindcă eu ca și dermatolog nu am crezut niciodată că se poate rezolva doar cu uleiuri. Doar cu uleiuri, vergeturile de lățimea de 2 cm, deci eu chiar nu am crezut. În schimb, doamna a fost foarte insistentă și timp de 1 an de zile folosit zilnic, ea a rămas cu vergeturi. Eu nu zic că ele au trecut definitiv, dar vergeturile ei aveau o lățime de 2-3 mm, de la 2 cm. Da, interesant. Deci, eu ca și dermatolog am zis că asta nu este posibil. În final, eu am văzut că e posibil. Deci totul e posibil doar dacă suntem noi insistenți și chiar facem niște lucruri. Așa că, știi, rămâne clienții și cei care vizionează filmele noastre să se convingă ei înșiși în tot ceea ce spunem, fiindcă e de descoperit lumea aromelor. Da, așa este, vă îndemn, pentru că este o lume foarte frumoasă. Cum am spus, am descoperit-o de foarte mult timp și în continuare descoper lucruri interesante și folosesc uleiurile. Ție ce-ți place?
Bine, acum depinde și de starea noastră, pentru că, dar, cred că preferatul și care îmi place de foarte mult timp este Somia și Ilangu și Nerole, deci e trio. Astea trei, da, sunt preferatele mele, dar alternează. Probabil în funcție de starea noastră internă, de emoții, de dorințe, de ce se întâmplă în corpul nostru sau în jurul nostru. Da, nu am vorbit de seduction. Asta îl lăsăm pe desert, zic să-l descopere fiecare din clienții noștri, că e un mix dintre Iasomie, Ilang Ilang și Santal, așa că e de descoperit. E de descoperit. Hai să le dorim tuturor clienților noștri să fie tineri, frumoși, aromați, să descopere lumea Vivasan și ție îți mulțumesc tare mult pentru participarea la aceste emisiuni. Așa să fie și eu vă mulțumesc foarte mult pentru că v-am cunoscut și suntem împreună. împreună. Mulțumesc! Mulțumesc!